Salutare prieteni columbofili și bine m-am regăsit la un nou episod de pe acest canal. Cu voi este canalul Pigeon Loft, adică Ovidiu. Și după câteva zile de nepostat, dacă nu se aude foarte bine, îmi cer scuze, bate foarte rău vântul. Și cum ziceam, după câteva zile de nepostat videoclipuri pe YouTube, am muncit, nu am stat degeaba. Uitați, după cum puteți vedea din start, am făcut o volieră la porumbei ca să iasă în ea. Această volieră este foarte bună, se ridică în sus. Noaptea închidem trapa. Nu a fost perfectă pentru că aceasta este fosta mea ladă de transport. Și am pus aici așa, dar nu este nicio problemă. Acela este opțional, pot spune așa, acolo. Aici am mai făcut ceva noutăți în această crescătorie. Puii sunt eliberați, am făcut puțină curățenie pentru că s-a făcut meguș. Am pus aceste scânduri, aceste foi de parchet. Avem aici acest pui care evoluează bine. Și vreau să vă mulțumesc. Și am mai făcut și gaura la spunic. Da, acolo este fratele meu, dă cu mătura. Facem puțină curățenie. Salută lumea, boss! Salut, salut! Vă salută și el. Vă mulțumesc foarte mult pentru suma de 181 de abonați. Haideți să facem 200 de abonați pentru a face tombola. Nu o să vă arăt până nu facem 200 de abonați ce porumbel o să dăm. Inelele, 10 inele o să fie și un porumbel din ceva bun, vă asigur eu. Și da, cum spuneam, nu am stat degeaba. Am mai pus o așezătoare acolo, gaura la spunic am făcut-o mult mai mare. Deschide și mie puțin spunicul, te rog frumos. Uitați, prieteni, aici am mai făcut la spunic să stea spunicul așa, să vină porumbeii să pună aici pe el. Uitați-l, foarte frumos mi se pare. Este mult mai frumos și mult mai spațios acum când am făcut această gaură mai mare. Așa, închide-l. Mersi pentru că l-ai deschis. Și eu zic că este destul de frumos. O să mai vină așezători, o să dăm acest cuibar jos după ce va crește acest puișor. Toți sunt afară, în afară de acest porumbel care îmi intră foarte repede, nu vrea el să stea afară. Uitați, cam acestea sunt noutățile aici. Haideți să mergem și în partea cealaltă. Bun, prieteni, uitați, porumbeii stau în volieră, în mini voliera noastră a canalului meu, Pigeon Loft. Am mai pus aici acest mâner pentru a ține ușa mult mai bine. Aici am această scară pentru acel porumbel care nu poate să zboare bine. L-am băgat la pereche cu această femelă a mea, o femelă cu origini bune, calitate, pot spune așa. Sau i-am văzut eu, s-au călcat porumbeii. Avem și aici ceva noutăți. Porumbeii sunt bine, sănătoși, nicio problemă. Avem aici un ou, chiar aseară l-a făcut. Avem un ou aici. Aici am avut două, dar unul dintre ele l-a spart. Și această femelă este foarte agresivă. Avem un ou. Uitați. Bun, prieteni, haideți că l-am pus la loc. Ou. Această femelă este în pereche cu acel mascul de acolo. Și femela aceasta este în pereche cu masculul acesta de 2008. Uitați, cum vă spuneam, am pus și un cuib acolo jos, pentru că acesta o bate la cuib. O femelă foarte frumoasă. Bun, prieteni, uitați, puii rotesc. A dat uliu acum după ei. Stați să se facă în stol, să vedeți ce frumos zboară. Trebuie să se unească ei. Bun, prieteni, uitați. Deocamdată acești porumbei avem. Și uitați acolo un nor negru care
ne anunță că o să vină o furtună. Probabil. Ia uitați. Astăzi au zburat undeva la o oră și am lăsat afară. Au făcut și o baie porumbei. Mai dau acum pe seară după ei. Hai copii! Un prieten, mai sunt câțiva în zbor. Tații. A plecat și celălalt. Ia uitați. Uitați. Da, și noi mai vedem. Ia uitați, prieteni. Zboară de ceva timp, numai că am pus eu pe pauză. Bun, prieteni, am undeva la o jumătate de oră de când zboară. Acum o să-i chemăm. Deci îmi place să zboare, văd. Nu sunt obosiți. Decât acesta s-a pus. Și este mai micuț acest pui. Da, prieteni, și cum spuneam, îmi place foarte mult această volieră. Este foarte frumoasă. Dă bine cu crescătoria. Este dată cu lac. Porumbeii, după cum puteți vedea, stă în ea. Această volieră seara se ridică, pentru că, uitați, are două balamale acolo. Se ridică undeva acolo sus. Nu este incomodant. Nu dai cu capul în ea sau ceva când vii pe aici. O ridici în sus. Și mie mi se pare o treabă foarte bună cu această volieră. Pentru că mai iese și porumbeii de matcă. Da, și am uitat să vă spun, acest porumbel, acest pui, cu acest pui vor intra la lotul de matcă. Pentru că așa vreau eu. Am luat această decizie și această decizie o să rămână. Bun, prieteni, porumbei încă zboară. Am undeva la 40 de minute, cred. Hai copii! Nu o să mai lăsăm mult pe afară, o să-i băgăm în cușcă pentru că vine noaptea. Bun, prieteni, haideți că începeți să pună și porumbei. Și cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut ce am făcut prin crescătorie și dacă v-a plăcut episodul, nu uitați să apăsați butonul de like, să strângem 25 de like-uri la acest episod, butonul de subscribe sau abonare cum scrie la voi, să ne strângem 200 de abonați cât mai repede. Distribuiți acest videoclip în grupurile de pe Facebook sau unde vreți dumneavoastră. Cu voi a fost canalul Pigeon Loft, crescătoria Pigeon Loft, crescătoria noastră a abonaților, și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!